În 1957, la un observator în apropierea orașului Puebla, Mexic, cineva a ținut o placă fotografică în lumină. Era un studiu al stelelor albastre slabe, obiecte discrete, aproape toate pitice albe, departe de planul căii lactee. Nimic care să pară extraordinar la prima vedere. Printre acele puncte, unul atrăgea atenția. Nu prin formă, ci prin culoare. Pe plăcile realizate cu telescopul Schmidt de 0,7 metri al observatorului Tonantzintla, apărea decis violet. Nu era o nuanță poetică. Era o dată tehnică. Acea tonalitate implica o emisie anormală spre albastru. Ceva ce nu se potrivea complet cu o pitică albă obișnuită. Astronomii Braulio Iriarte și Enrique Chavira au notat acest lucru în catalogul lor. O intrare în plus într-o listă lungă. Tonantzintla 618. Ton 618. În acel moment, acel cod nu însemna altceva decât o poziție și o culoare neobișnuită. Nimeni nu vorbea încă despre găuri negre supermasive, nici măcar despre coasari. Ton 618 a rămas acolo. Un punct violet pe o placă mexicană. O informație într-un catalog. Un obiect despre care nimeni nu bănui că decenii mai târziu avea să fie considerat unul dintre cei mai mari monștri din universul observabil. Următorul pas în istoria sa a venit departe de Mexic. În 1970, un radiotelescop din Italia a detectat o sursă intensă de radio în aceeași poziție. Aceea stea albastră s-a dovedit a fi strălucitoare în radio. Acesta era un semn clar. Nu era o stea obișnuită, ci un nucleu activ. Un quasar. Puțin mai târziu s-au obținut spectre optice mai detaliate. Lumina de la ton 618 arăta linii de emisie deplasate extrem spre roșu. Modelul era inconfundabil. Un obiect foarte îndepărtat, călătorind cu mare viteză datorită expansiunii Universului. Deplasarea spre roșu, z aproximativ 2,2, implica o distanță enormă. Ceea ce se vedea în acele spectre nu aparținea vecinătății galactice. Privim un nucleu strălucitor situat la miliarde de ani lumină depărtare. Când s-au combinat luminozitatea aparentă și distanța, concluzia a fost directă și derutantă. Pentru a arăta atât de luminos de la o asemenea distanță, ton 618 trebuia să elibereze o cantitate absurdă de energie. Mult mai mult decât orice galaxie întreagă ca a noastră. Valoarea estimată a luminozității sale se situează în jurul a 140 de trilioane de ori cea a Soarelui. Este unul dintre cele mai intense faruri din întregul univers observabil. Acea strălucire nu provine dintr-un roi de stele. Provine dintr-un singur nucleu. O gaură neagră supermasivă, înconjurată de un disc de gaz care cade spre ea. Fricțiunea, turbulențele și câmpurile magnetice transformă energia gravitațională în radiație. Rezultatul este un quasar, un punct care, într-o fotografie, seamănă cu o stea modestă, dar din punct de vedere fizic, eclipsează sute de miliarde de sori. Distanța adaugă un alt strat de ciudățenie. Lumina de la ton 618 a călătorit aproximativ 10,8 miliarde de ani înainte de a ajunge la telescoapele noastre. Asta înseamnă că îl vedem așa cum era când Universul avea doar o pătrime din vârsta sa actuală, aproximativ 3 miliarde de ani după Big Bang. Nu observăm o gaură neagră așa cum este acum, ci o fază veche din viața galaxiei sale gazdă. Pentru a fi atât de luminos și mai ales pentru a adăposti o gaură neagră de dimensiunea pe care o deducem astăzi, de ordinul a 66 de miliarde de mase solare, conform estimărilor cele mai răspândite, ton 618 a trebuit să crească foarte rapid,
A trebuit să acumuleze masă într-un ritm extrem, într-un univers care în acel moment încă își organiza primele structuri mari. În modelele cele mai simple, o gaură neagră care se alimentează continuu, limitată de presiunea propriei luminozități, limita Eddington, are nevoie de mult timp pentru a atinge mase atât de gigantice. Prea mult timp, dacă începem cu semințe mici. Ton 618 ridică întrebarea dacă presupunerile noastre despre cum cresc aceste obiecte sunt incomplete. Poate au existat semințe inițiale mult mai mari, sau faze scurte de acțiune de acumulare necontrolată peste limita clasică, sau fuziuni repetate între găuri negre deja enorme. Privit de pe Pământ, totul se reduce la un punct. Un punct într-o imagine a cerului realizată cu un telescop mediu. Un obiect accesibil, aparent, pentru observația amatorilor avansați. De la un observator într-un deșert sau pe un munte, Ton 618 nu impresionează vizual. Este o stea slabă obișnuită. Contrastul dintre această modestie în imagine și scala reală a ceea ce se află în spatele ei este poate cel mai derutant lucru dintre toate. O gaură neagră care se alimentează nu arată ca o groapă neagră izolată. Arată mai mult ca o centrală energetică debordantă. Nu vedem gaura însăși. Vedem destinul a tot ce cade spre ea. Gaz, praf, stele sfâșiate, resturi de coliziuni. Să ne imaginăm galaxia care adăpostește Ton 618. O structură de miliarde de stele, nori de gaz, materie întunecată. În centru, câmpul gravitațional este mai intens. Gazul din jur pierde energie, cade spre nucleu și se acumulează. Dar nu cade în linie dreaptă. Vine cu rotație, cu moment unghiular. Asta îl obligă să formeze un disc. Acest disc este inima vizibilă a cuasarului. Un inel gros de gaz care se rotește cu viteze relativiste în jurul găurii negre. Fiecare strat de gaz freacă stratul vecin. Există frecare, turbulență, ciocniri. Energia gravitațională pe care gazul o pierde când cade se transformă în căldură. Rezultatul este un plasma la temperaturi extreme, capabilă să emită de la unde radio până la raze X. În cazul Ton 618, acea mașinărie este împinsă la limită. Luminozitatea sa totală este de câteva zeci de trilioane de ori cea a Soarelui. Nu există nicio combinație normală de stele care să producă așa ceva. Singurul mecanism care se potrivește este acreția violentă pe o gaură neagră supermasivă. În termeni simpli, căderea materiei către centru transformă masă în energie, cu o eficiență mult mai mare decât fuziunea nucleară din interiorul unei stele. Din exterior, aspectul acelui nucleu ar fi radical diferit de cel al unei galaxii liniștite. Dacă ne-am putea apropia suficient fără a fi distruși de radiație, am vedea un punct orbitor în centru, un foc care depășește luminozitatea combinată a tuturor celorlalte stele din galaxie. Structura spirală, brațele, halo-ul, ar fi scufundate într-o strălucire care izvorăște din discul de acreție în jurul Ton 618. Acea strălucire nu este uniformă. Discul nu este un inel perfect. Există instabilități, regiuni mai dense, câmpuri magnetice care se răsucesc și se reconectează, zone unde gazul accelerează și încetinește. Fiecare dintre aceste neregularități lasă urme în spectrul de lumină, linii largi, deplasate, lărgite de viteze uriașe. Aceste linii sunt una dintre chei. Măsurând forma și lățimea lor se poate estima cât de repede se mișcă gazul și, de acolo, masa găurii care îl guvernează. În Ton 618, aceste linii sunt extreme, indicând gaz care orbitează la o fracțiune semnificativă din viteza luminii. La aceste viteze, curbele luminii, profilurile spectrale, încep să arate efecte relativiste: lărgire, asimetrii, mici diferențe între ceea ce se apropie și ceea ce se depărtează.
Lumina care ne ajunge este deja procesată de gravitație și de mișcare. Nu vedem culori. Culori pure. Vedem fotoni care au fost întinși, comprimați, deviați. Toate acestea se întâmplă sub presiunea propriei luminozități a cuasarului. Există o limită fizică a luminozității pe care o poate atinge o gaură neagră în timp ce se alimentează în mod stabil. Limita Eddington. Când fluxul de radiație este prea intens, lumina exercită o presiune spre exterior asupra gazului care încearcă să cadă în interior. Dacă presiunea radiației egalizează atracția gravitațională, acreția se încetinește. Sistemul se autoreglează. TON 618 operează foarte aproape de această limită, sau chiar deasupra ei în unele modele. Asta înseamnă că discul de acreție nu este un obiect delicat, fin, ca în schemele școlare. Este gros, turbulent, străbătut de vânturi și jeturi. Fotoni care ies de acolo au trebuit să scape dintr-un câmp de radiație dens, dintr-o mare de particule încărcate și câmpuri magnetice intense. În regiunile cele mai interioare, aproape de orizontul evenimentelor, gazul completează orbite în minute sau ore. Chiar deasupra acestei limite, orice mică schimbare în densitate sau în câmpul magnetic se traduce într-o scânteiere, o variație rapidă a luminozității. La scale atât de extreme, discul nu este un obiect static. Este o suprafață care fierbe. Și dacă am putea observa TON 618 de aproape, cu un zoom imposibil, am vedea straturi. În zonele exterioare, discul emite în principal în ultraviolet și vizibil. Mai în interior, temperatura crește și domină emisia de raze X. Chiar mai în adâncime, fotonii încep să piardă lupta cu gravitația. Unele traiectorii se curbează atât de mult, încât razele de lumină orbitează de mai multe ori înainte de a scăpa. Sau nu scapă niciodată. Deasupra și de dedesubtul discului, câmpurile magnetice pot lansa jeturi relativiste, coloane de plasmă accelerate care scapă din imediata vecinătate a găurii negre și se proiectează mii de ani lumină în spațiul intergalactic. Nu toți cuasarii arată jeturi clare, dar când apar, transportă o fracțiune semnificativă din energia sistemului. Într-un obiect cu masa TON 618, acele jeturi ar fi lănci autentice de materie și radiație care străpung mediul galaxiei gazdă. Din perspectiva noastră, toate aceste detalii se reduc la un spectru și un punct saturat într-o imagine. Nu vedem discul ca un inel rezolvat. Nu vedem orizontul. Ceea ce putem reconstrui este structura generală. O gaură neagră gigantică, înconjurată de un disc de acreție care transformă căderea materiei într-o emisie colosală, capabilă să depășească întreaga galaxie. Aceasta este paradoxul vizual al găurilor negre active. Partea cea mai definitorie a structurii lor, orizontul evenimentelor, este singura pe care nu o vedem niciodată. Este ascunsă nu în spatele a ceva, ci în spatele însăși al spațiului timp. Ceea ce domină observațiile noastre nu este gaura, ci periferia imediată, zona în care gazul încă poate striga înainte de a dispărea. Estimările actuale situează gaura neagră a acestuia într-un interval uriaș, între aproximativ 40 și peste 60 de miliarde de mase solare. Multe surse populare vorbesc de aproximativ 60 și 6 de miliarde de mase solare. Oricum ar fi, nu există o modalitate blândă de a spune asta. Este unul dintre cele mai masive obiecte identificate în întregul univers observabil. Masa domină asupra mărimii orizontului evenimentelor. Pentru o gaură neagră nemișcată, raza Schwarzschild crește direct proporțional cu masa. Soarele, dacă s-ar prăbuși într-o gaură neagră, ar avea un orizont de aproximativ 3 km în raza sa, Sagittarius. Astea din centrul galaxiei noastre are un orizont de doar câteva zecimi de unitate astronomică, aproximativ cât orbita lui Mercur. În TON 618, aceeași formulă ne duce la un alt regim.
Raza Schwarzschild este de aproximativ 1300 de unități astronomice. Aceasta înseamnă că diametrul orizontului este în jur de 2600 de unități astronomice. Spus mai simplu, sfera de Memphisea, fără întoarcere, a Thon 618, este de aproximativ 40 de ori mai mare decât dimensiunea sistemului solar, măsurată până la orbita lui Neptun. O unitate astronomică este distanța medie dintre Pământ și Soare. Lumina parcurge această distanță în 8 minute. Pentru a traversa de la un capăt la altul orizontul Thon 618, un fascicul de lumină ar avea nevoie de săptămâni. Aceasta este scala cu care lucrăm aici. Nu o gaură neagră care înghite planete izolate, ci o gaură neagră capabilă să închidă zeci de copii ale întregului vecinătate a stelei noastre în interiorul limitelor sale invizibile. O altă modalitate de a privi lucrurile este compararea cu alte găuri negre celebre. Sagittarius. Astea are aproximativ 4 milioane de mase solare. M80 și 7, cea din centrul galaxiei eliptice din Virgo, are aproximativ 6,5 miliarde. Thon 618, în versiunea sa cea mai extremă, se situează deasupra tuturor acestora, într-o categorie pe care unii o numesc ultramasivă. Găuri negre a căror masă rivalizează cu cea a galaxiilor întregi în termen de stele. Să ne imaginăm sistemul solar ca un disc slab, cu orbita lui Neptun marcând marginea. Acum să suprapunem acea imagine peste suprafața orizontului Thon 618. Neptun ar orbita bine în interiorul limitei. Pluto, de asemenea. Centura Kuiper ar dispărea fără urmă. Norul de comete care înconjoară Soarele ar fi comprimat într-o regiune indistinctă în interiorul acestui volum. Am putea plasa până la aproximativ 40 de copii ale acestui desen, unul lângă altul, și tot am rămâne în interiorul orizontului. Masa întărește senzația. Gaura neagră centrală a Thon 618, chiar și dacă ne bazăm pe estimări conservatoare, are mai multă masă decât toate stelele Căii Lactee împreună. Galaxia noastră găzduiește aproximativ 100 de miliarde de stele. Dacă am înlocui fiecare dintre ele cu un soare, rezultatul ar fi tot mai puțin masiv decât această gaură neagră unică. Și totuși, la scara Universului, Thon 618 nu este o abatere grotescă. Este o observație, una dintre mai multe. Știm de alte găuri negre apropiate ca masă, poate puțin mai mici, poate comparabile. Simplul fapt că există ne obligă să recunoaștem că cosmosul are mecanisme eficiente pentru a concentra tot acest material într-un singur punct gravitațional. Aceste mecanisme sunt lungi, zgomotoase, violente. Include fuziuni de galaxii, fluxuri de gaz rece căzând din mediul cosmic, etape de acreție nebunească. Dar rezultatul final, văzut din exterior, este liniștit. O sferă de marsută, nimic, definită doar de raza și masa sa. Există un alt aspect al scalei care nu se vede în cifre, dar care contează. Cu cât gaura neagră este mai masivă, cu atât intrarea în orizontul său este, într-un anumit sens, mai lină. Densitatea medie necesară pentru a produce un orizont de această mărime scade odată cu masa. O gaură neagră de masă stelară este compactă, brutală, aproape inumană. Una de 60 de miliarde de sori ocupă atât de mult spațiu, încât, local, curbura la același orizont poate fi mai puțin extremă. Dar acest detaliu nu consolează. Ceea ce definește prezența sa nu este densitatea, ci faptul absolut că în interiorul acelei raze nimic nu poate scăpa. De la 10,8 miliarde de ani lumină, toate acestea se contractă într-un punct. În imaginile cerului profund, Thon 618 nu apare ca un disc rezolvabil. Nu vedem orizontul său, nici discul de acreție, nici nebuloasa Lyman Alpha gigantică, despre care astăzi știm că se extinde dincolo de galaxia gazdă.
Vedem un pixel saturat, un obiect punctual într-un catalog, un cod. Uriașa sferă de un fără întoarcere se reduce la o scânteiere care intră prin același pixel ca o stea îndepărtată. Acea discrepanță între realitatea fizică și reprezentare este poate miezul incomodității. Știm prin calcule simple că orizontul TON 618 ar putea înghiți sistemul nostru solar de 40 de ori. Știm că masa sa depășește pe cea a multor galaxii în termen de stele. Știm că lumina are nevoie de săptămâni pentru a traversa umbra sa. Și toate acestea se condensează, practic, în citirea unei linii dintr-un tabel. Masă estimată, 10 de miliarde de mase solare. Raza Schwarzschild, aproximativ 1300 de unități astronomice. Calculele luminozității pentru TON 618 îl situează în jurul la 10 la puterea 14 ori luminozitatea Soarelui. Este o cifră rotundă, aproximativă, dar suficientă pentru ceea ce contează. Ne aflăm în fața unuia dintre cei mai luminoși cuasari cunoscuți în întreg universul observabil. O singură sursă punctuală, care emite atât de multă energie cât mii de galaxii normale la oaltă. În teorie, nu există nimic special în mecanism. Am văzut deja gaz căzând spre gaura neagră, disc de acreție, frecare, câmpuri magnetice, radiație. Extraordinar este volumul. Cantitatea de materie care, într-un moment concret al istoriei cosmice, este canalizată către nucleul acelei galaxii și transformată în lumină. Din perspectiva noastră, consecința este brutală. Galaxia gazdă a TON 618 rămâne scufundată sub strălucirea cuasarului. Stelele, discul, brațele, halo-ul. Totul există, dar rămâne în umbra propriului centru. La distanțe de miliarde de ani lumină, telescopul înregistrează doar un punct. Nucleul activ a câștigat, fără echivoc, competiția internă de luminozitate. Aceasta nu este o raritate absolută. Este natura cuasarilor în general. Un cuasar este, aproape prin definiție, un nucleu atât de activ încât domină luminozitatea totală a galaxiei sale. Dar TON 618 duce această condiție la extrem. Dacă ne imaginăm o galaxie cu sute de miliarde de stele, suma întregii lumini nu ajunge la cea a discului de acreție care se rotește în jurul găurii negre centrale. Nu există multe moduri intuitive de a descrie asta. Este o galaxie în care centrul a preluat controlul cerului. Acea dominație luminoasă are consecințe fizice profunde. Radiația nu este un spectacol neutru. Lovește gazul galaxiei, îl încălzește, îl ionizează, îl împinge spre exterior. Modelele nucleelor active arată vânturi galactice impulsionate de presiunea radiației. Curente de gaz care ies fulgerător din jurul cuasarului, purtând materie care altfel ar fi putut deveni stele noi. Cu alte cuvinte, faza de cuasar poate sufoca viitorul propriei galaxii. Nucleul se alimentează cu gaz, strălucește într-un mod colosal și, făcând acest lucru, expulzează și reîncălzește materialul de care depind generațiile viitoare de stele. TON 618 nu doar că luminează mediul său, îl modifică. Este o etapă de violență reglatoare în viața unei galaxii. La scale mai mari, acea luminozitate transformă cuasarul într-un far cosmic. Lumina TON 618 călătorește mai mult de 10 miliarde de ani până să ajungă la noi. În acel traseu, universul se extinde. Lungimile de undă se întind. Spectrul se deplasează spre roșu. Și totuși, nucleul rămâne vizibil. Poate fi inclus în cataloage de cuasari strălucitori. Poate fi măsurată deplasarea sa spre roșu, liniile sale largi, energia sa. Lumina sa traversează o mare parte a istoriei cosmosului și are încă suficientă putere pentru a activa detectoare moderne. Dacă strălucirea ar fi fost puțin mai mică, TON 618 ar fi invizibil pentru noi.
Expansiunea spațiului, praful intergalactic, limitările telescoapelor noastre l-ar fi făcut tăcut. Dar combinația dintre masă, ritm de acreție și epoca cosmică îl plasează exact în intervalul în care poate fi detectat dintr-un colț al unei galaxii spirale obișnuite, miliarde de ani mai târziu. Aceasta este o altă fațetă a poveștii. Îl vedem pentru că, într-un interval relativ scurt al vieții sale, a fost extrem de risipitor cu energia. Această risipă nu este eternă. Quasarii sunt faze, nu stări permanente. Pentru a străluci astfel, gaura neagră centrală are nevoie de o rezervă de gaz dens care să cadă continuu către ea. Acea rezervă este de obicei asociată cu fuziuni de galaxii, cu curente de materie care converg în nucleu, cu instabilități ale discului galactic. Când gazul disponibil se epuizează sau este expulzat, quasarul se stinge. Gaura neagră rămâne acolo, cu masa acumulată, dar intră într-o etapă de consum redus. Devine mai asemănătoare cu ceea ce vedem astăzi în majoritatea galaxiilor. Un nucleu întunecat, abia activ, ca al căii lactee. Asta înseamnă că TON 618, așa cum îl vedem, este o fotografie a unei epoci specifice. O fază de maximă strălucire. Nu știm cât a durat acel vârf. Nu știm dacă, câteva sute de milioane de ani după momentul pe care îl observăm, quasarul mai era activ sau dacă galaxia intrase într-o stare mai liniștită. Singurul lucru pe care îl avem este lumina care ne ajunge acum. O felie din trecut. Magnitudinea strălucirii ridică o altă problemă tehnică. Cum se încadrează această luminozitate în limitele impuse de fizică? În teorie, limita Eddington marchează frontiera între un flux de acreție stabil și unul în care presiunea radiației expulzează gazul. Multe modele sugerează că quasari ca TON 618 operează aproape de acea limită. Altele merg mai departe și imaginează faze scurte peste ea, în care acreția devine super Eddington, cel puțin local, în anumite regiuni ale discului. Oricare ar fi detaliul exact, rezultatul observabil este același. Un nucleu care, în termeni practici, stinge propria galaxie. Dacă TON 618 ar fi fost mult mai aproape, cerul oricărei lumi care orbitează o stea în acea galaxie ar fi fost dominat de o prezență fixă, intens strălucitoare, în direcția centrului. Un punct constant, mai intens decât orice alt obiect de pe firmament. Nu ar fi un decor îndepărtat, ar fi o condiție de fundal, un climat de radiație. De aici, din distanța extremă în care ne aflăm, tot acest impact se reduce la un avantaj științific. Datorită strălucirii sale, putem studia o gaură neagră care trăiește într-un univers mult mai tânăr. Putem măsura masa sa, luminozitatea, spectrul și îl putem folosi ca probă pentru modelele noastre de creștere și evoluție galactică. TON 618 este în același timp un fenomen local al unei galaxii antice și un instrument pentru a înțelege întregul cosmos. Există ceva și mai tulburător decât dimensiunea și strălucirea TON 618. Este vârsta sa. Nu vârsta găurii negre în sine, pe care nu o putem măsura direct, ci vârsta Universului când acea lumină a plecat de acolo. Deplasarea spre roșu a TON 618 ne spune că îl vedem așa cum era acum aproximativ 10,8 miliarde de ani. Universul avea puțin peste 3 miliarde de ani. La scară cosmică, asta este extrem de timpuriu. Primele galaxii masive abia începeau să se consolideze. Multe stele erau încă de generația a doua sau a treia. Și totuși, deja exista o gaură neagră, a cărei masă, conform celor mai bune estimări ale noastre, ajungea la 10 de miliarde de sori. Contrastul este clar. Pe de o parte, un univers tânăr, care abia a avut timp să-și organizeze structura la scară largă. Pe de altă parte, o gaură neagră care reprezintă extremul creșterii gravitaționale. Este ca și cum ai găsi un copac milenar într-o pădure abia plantată.
În modelele cele mai simple, găurile negre supermasive se nasc din semințe mici, rămășițe ale primelor stele masive, cadavre de câteva zeci sau sute de mase solare care încep să absoarbă gaz treptat. Pe măsură ce se alimentează, cresc. Dar nu pot face acest lucru oricât de repede. Dacă strălucesc prea mult, radiația împinge gazul care încearcă să cadă în exterior. Acea balanță definește limita Eddington. Și sub acea limită, creșterea este lentă în termeni cosmologici. Există o regulă aproximativă folosită frecvent. Timpul de dublare a masei unei găuri negre, care acrează continuu aproape de limita Eddington, este de câteva sute de milioane de ani. Dacă pornești de la o sămânță de 100 de mase solare și o dublezi, apoi o dublezi din nou, ai nevoie de o serie lungă de etape pentru a ajunge la 1 miliard, apoi la 10 miliarde și mai departe. Ceasul cosmic nu oferă întotdeauna suficient timp, mai ales dacă procesul este întrerupt sau încetinit. TON 618 pare să sfideze această poveste ordonată. Îl vedem atât de mare, atât de devreme, încât calculele nu se potrivesc comod. Nu este singurul caz. Există alte găuri negre masive detectate în cuasari, cu deplasare mare spre roșu, care ridică aceeași tensiune. Dar TON 618 se situează printre cele mai extreme. Este, ca să spunem așa, un test de stres pentru teoriile noastre de formare și creștere. Pentru a acomoda astfel de obiecte, modelele au trebuit să devină mai flexibile. O posibilitate este ca semințele inițiale să nu fi fost mici. În loc de rămășițe stelare, ar fi putut fi găuri negre formate prin colaps direct al norilor de gaz primordial de mare masă. În anumite condiții, metalicitate scăzută, răcire limitată, lipsa fragmentării, un nor de gaz poate evita să formeze multe stele mici și, în schimb, să colapseze aproape în întregime într-un singur obiect de zeci sau sute de mii de mase solare. Dacă pornești de la o astfel de sămânță, drumul până la miliarde de mase solare este mai puțin exigent. Tot necesită episoade de acreție intensă și fuziuni, dar punctul de plecare este mai aproape de obiectiv. Chiar și așa, trebuie să comprimi mult creșterea în câteva miliarde de ani. O altă opțiune este să relaxezi, cel puțin temporar, limita Eddington. Formularea clasică presupune simetrie, flux ordonat, anumite condiții ideale. În practică, gazul poate cădea în jeturi, în grupuri, în structuri dense care pentru intervale scurte depășesc luminozitatea permisă în medie. Este acreția super Eddington, nu durează pentru totdeauna, dar poate accelera creșterea în etape cheie. De asemenea, există fuziunile. Universul timpuriu era un loc mai dens, cu galaxii mai apropiate unele de altele. Fuziunile galactice erau un proces comun. De fiecare dată când două galaxii cu găuri negre centrale se unesc, găurile lor sfârșesc, mai devreme sau mai târziu, prin a se întâlni. Când colizionează, produc o gaură și mai masivă. Dacă o regiune a Universului experimentează o serie de fuziuni rapide, masa centrală poate crește în salturi, nu doar prin gaz care cade continuu. TON 618 ar putea fi rezultatul unei combinații a acestor căi. O sămânță foarte mare formată prin colaps direct, episoade de acreție intensă, mai multe fuziuni într-un mediu bogat în gaz. Nu există o rețetă unică verificată. Ceea ce este clar este că obiecte ca acesta obligă la extinderea repertoriului. Dacă modelul nu le poate produce, modelul trebuie revizuit. Mai există un detaliu pe care nu trebuie să-l pierdem. Nu știm cum este TON 618 astăzi. Știm doar cum era când a emis lumina pe care o vedem acum. Au trecut mai mult de 10 miliarde de ani de atunci. În acest timp, gaura neagră ar fi putut continua să crească, ar fi putut epuiza gazul din jurul său și să-și stingă faza de cuasar. Ar fi putut fi afectată de noi fuziuni, de schimbări în structura galaxiei sale. Astăzi ar putea fi un nucleu enorm,
dar tăcut, invizibil pentru telescoapele noastre în lumină optică, ascuns într-o galaxie îmbătrânită. Sau poate că încă este activ. Acea parte a poveștii nu o cunoaștem.